Fațada Palatului Parlamentului stă să cadă, în timp ce zone din jur împrejurul celei mai mari clădiri din Europa devin periculoase. Cea mai eficientă măsură a deputaților este oprirea curățeniei din zonă. Iată cu ce alte soluții suplimentare a venit conducerea Camerei Deputaților. Numeroase elemente din fațada Palatului Parlamentului sunt în pericol de desprindere, iar greutatea acestora poate determina accidente soldate cu pagube, răniri sau chiar incidente mortale. Au fost instituite temporar o serie de restricții privind accesul în anumite zone ale Palatului Parlamentului, printre care afișarea de marcaje specifice de atenționare, restricționarea accesului personalului în zonele periculoase și oprirea acțiunilor de curățenie. Deși au fost demarate procedurile de achiziție pentru montarea de plase de protecție pe fațada Palatului, până la acest moment nu au fost puse în funcțiune.